Bună, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Maria, iar astăzi vom pregăti împreună prăjitura creiasa zăpezii. O prăjitură diafană și super gustoasă și nu mai spun că nu este deloc greu de pregătit. Pentru a pregăti blatul avem nevoie de 140 de grame de zahăr, 7 albușuri, 120 de grame de făină, 40 de ml de ulei, o esență cu aromă de vanilie, un praf de sare și un pliculeț de praf de copt. În bolul unui mixer pun albușurile și praful de sare și le bat spumă. Acum că albușurile au format spumă, adaug treptat zahărul. Îl adaug treptat și bat în continuare cu mixerul. Bat albușurile cu zahărul până se formează o bezea fermă și lucioasă și zahărul nu se mai simte deloc în bezea. Adaug treptat uleiul și mixez în continuare la o viteză mică. Adaug și esența de vanilie. Scot bolul din mixer. Peste făină adaug praful de copt și îl amestec ușor și incorporez făina treptat în bezeaua de albuș, cam în 3 runde, cu mișcări ample, pentru că nu vreau să se lase bezeaua. Așa trebuie să arate la final compoziția pentru blat. Acum voi transfera compoziția într-o tavă. Am tapetat o tavă cu hârtie de copt. Tava are dimensiunile de 30 pe 20 cm și pun compoziția în tavă și o nivelez într-un strat uniform. Pun blatul la cuptor, cuptorul l-am preîncălzit la 180 de grade și voi coace blatul pentru aproximativ 15 minute sau până când este ușor auriu deasupra. Blatul este gata, arată minunat, acum îl voi lăsa să se răcească complet. Pentru cremă avem nevoie de 700 de ml de lapte, 300 de grame de unt împărțit în două părți egale, 7 gălbenușuri, 150 de grame de ciocolată, 200 de grame de zahăr, 100 de grame de amidon de porumb și o esență cu aromă de vanilie. Într-un bol pun gălbenușurile și zahărul și le mixez până se deschid la culoare. Adaug și amidonul și îl încorporez și pe el. Adaug esența de vanilie și incorporez treptat laptele. Transfer compoziția într-un vas șemerge pus pe foc și pun vasul pe foc. Amestec până se va îngroșa ca o budincă. Amestecați continuu să nu se prindă de fundul vasului. Așa va trebui să arate crema la final. Acum o iau de pe foc și o împart în două părți egale. Împart crema în două părți egale. Puteți cântări ca să fiți siguri. Eu voi face la ochi. Într-o parte din cremă adaug ciocolata și incorporez ciocolata până se topește și devine o cremă de ciocolată. Acum că am încorporat ciocolata, adaug și cele 150 de grame de unt și incorporez și untul în cremă. Am încorporat untul în crema de cacao. Acum voi acoperi cele două creme cu folie alimentară și le las să se răcească complet în frigider. Adaug celelalte 150 de grame de unt în crema simplă de vanilie și incorporez untul. Acopăr la contact cu crema pentru a nu forma crustă și las să se răcească complet. Cremele s-au răcit, iar acum le voi bate pentru 2 minute cu mixerul. Bat pentru 2 minute și crema de ciocolată. Pentru sirop avem nevoie de 50 de ml de lapte căldut și 2 linguri de zahăr, aproximativ 50 de grame. Adaug zahărul peste lapte și amestec până se topește zahărul. Pentru stratul de biscuiți avem nevoie de 150 de grame de biscuiți din aceștia simpli de tip petit beurre sau populari, cum vreți, biscuiți cu lapte și aproximativ 50 de ml de lapte pentru a înmuia biscuiții. Am așezat blatul pe un platou și am așezat un chenar din acesta pentru prăjituri, pentru a-mi fi mai ușor să
formez prăjitura. Dacă nu aveți un astfel de chenar, o puteți forma într-o tavă și însiropez blatul de bezea cu laptele amestecat cu zahăr. Îl pun pe toată suprafața. Adaug crema de ciocolată și o nivelez într-un strat uniform. Așez stratul de biscuiți, înmoi fiecare biscuite în lapte și îl așez peste crema de ciocolată. În felul acesta. Peste stratul de biscuiți adaug crema de vanilie și o nivelez și pe ea într-un strat uniform. Acum, peste stratul de cremă de vanilie, adaug 250 de grame de frișcă bătută spumă, iar deasupra presar 50 de grame de nucă de cocos. Acum eu am văzut variante în care se presară și ciocolată rasă, dar fiind creasa zăpezii, mi se pare mai adecvat cocosul. Alegeți voi ce vreți să puneți deasupra, dar mie mi se pare că merge mai bine cocosul. Acum, voi pune prăjitura la frigider pentru minim 4 ore. Eu o voi lăsa peste noapte pentru că este deja târziu. Așa că o să vă arăt mâine cum arată și în secțiune. Prăjitura creasa zăpezii asta la frigider peste noapte. Acum o voi scoate din chenar și o voi porționa. Dragii mei, așa arată prăjitura creasa zăpezii făcută de mine. Sper să vă placă și vouă rețeta, să o încercați și voi. Dacă aveți întrebări, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii, vă răspund cu mare plăcere. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne vedem data viitoare cu un nou clip. Pa, pa!